Salutare lumea, eu sunt Andrei MTA, este pisica MTA. Salut! Și eu am un skin, asta este skinul meu, dar pisica nu mai filmează, nu mai pune... Asta e altele videoclip. Da. De ce nu pui videoclipurile pe ăsta? Pe YouTube? Păi, o să le pun, într-o zi o să vedeți că o să le pun. Dacă nu, îți arăt eu cum. Dar nu, că știu. Eu am dovlece aici, 23 și am aici armură, am aici o grămadă de lapis și o chestie. Am făcut eu singură pe game mode 1. Avem o grămadă de lapis. De lapis? Avem o grămadă de lapis. Lapis. Nu labis. Lapis. Aici am pus niște dovleci aici. Dovleci. Și 4. Eu pun aici să se fiarbă ăsta. Că am level 6. Eu îmi enchantez ceva fain. Da? Așa. A, ce jura enchantez 3. Da? Ca să mă duc să enchantez 8. Dar stai că fac pe topor enchantez 1, enchantez 6. Așa. Mă duc să tai copaci. Tu ai grijă de casă. Da, eu. De ce nu? Ce? Păi dar vină și tu. Eu m-am enchantat toporul ca să... Bebeluș. Bebeluș? Ce bebeluș? Stau în casă, să am grijă de casă. Eu nu am bebeluș. Păi dar vină cu mine, ia stopor și hai să tăiem lemn dacă vrei. Da. Eu mă duc să tai. Am să mai închide ușile după tine. Vezi că noaptea vin acasă. Noaptea? Păi Da. deja au ieri. Păi seara, mă. Mie îmi place skinul acesta. E super șmecher. A picat în blaștină. Laștină. Sau blaștină, nu știu. Laștină, mă. Cred că laștină. Laștină, nu blaștină. Laștină, așa. Așa zice. Laștină sau blaștină? Eu vreau să tai cu casă, pentru ce? Fac două case, ca să mai fac eu o casă. Unde? Hai că-ți arăt de unde. Că tot o răcită? Ești răcită? Da, nu știu. Nu știu. A, da, se aude. Acum, că vorbești pe nas. De-abia acum se aude. Da. Vorbești pe nas. Stai să fac aici 4 și 2. Eu fac 2 stack-uri, să fiu sigur. 2. Și tu câte faci? Câte stack-uri faci? Dar ce faci? Te plimbi aici? Păi eu am o grămadă de becă. Un stack și 5-2. Eu am 6. Dar eu am cesurile pline cu Stai așa. Da, nu știu. Mie mi se pare ciudat. Mie mi se pare ciudat. Bine că ai pus aici un dovlea ca să văd. Unde? Aici, Am la... zis că m-am gândit pe modul 1, că pun un Da, foarte bine ai făcut. S-a pus și acolo, cum se zice? What the fuck? Pot să fac 99 de butoane. Cum nu? 99, da, câte un stack, știi? Păi ai zis o torță și un dovleac, am făcut dovleci. Gata, am 2 stack-uri și 4... Am 2 stack-uri și 4 lemne. Ai 2 securi și 4 lemne? Da. Cum 2 securi și 4 lemne? 2 securi și 4 lemne? Da, ca așa se zice, știi? Știu. Frate, dar tot Îți lăcrimează ochii. Da, nu. Hai în casă odată. Pic în blaștină. Să ne... Am zis închide ușile după tine. Da, închide-le tu, că după tine. Nu după tine. Nu după tine. Păi Oh, damn it. că tu ești șeful. Și o servitoarea. Servitoarea mea? Păi normal. Păi cine a mâncat prima? La cine? Tu.
mi s-a făcut fier, după aia ne punem în pat. Nu înțeleg. Da, așa mi s-a făcut ăsta. Iau 3 lapisuri. Iau 3 lapisuri. O să împarți. Ok, mă aștept și pe mine. Da. Îmi trebuie level 8 ca să ăsta. Eu am level 0. Da, știu că eu te-am omorât. Pentru ce? Ca să ăsta. Păi da, nu am făcut un film. O să încheiem episodul la, să zicem, 7 minute, nu? 7 minute. 5 minute, faci, da. 5 minute, ok? Nu te superi, ok? Nu. Mai un pic 6 minute, după aia 6 minute și încheiem live-ul. Mă uit eu în continuu și după aia o să închidem live. E 6 și 1. Ai murit? Las că să-ți dau... nu mai văd numele. Bă, unde ești? În casă. Tu? Eu nu știu. Bă, nu mai minți că-ți văd numele. Eu nu văd. Să nu spui că vii după mine. Nu, eu sunt în casă. Eu sunt rătăcită în pădure. Ia uite mă că o văd de pe acoperiș, că sunt pe acoperiș. Unde sunt? Nu-ți văd skin-ul. Unde? Ești acolo. Te mă zic că tai ceva. Eu? Da, da. Las că mă uit în videoclipul tău să ies că o să tai. Las. Hai să-ți mai dau fier. Da, mă. Nu vrei? Hai, mă, violat în casa aia. E 7 minute și asta. Da, la 8 minute o să închidem, ok? Nu, când o să fac eu 8... Tap dash? Păi da, am filmat eu. Tap dash. Tap dash. Da, așa auzi. Eu am foarte puțin cărbune, trebuie să-mi iau. Bine, în toate videoclipurile trebuie să filmezi numai cu tine. Păi, deci, nu. Poți să filmezi și singură. Vine un pic, am găsit o groapă. Unde ești, mă? Mă uit la acoperiș unde ești. Da, am văzut groapa aia cu... Stai să zic. Cu piatră. Da, știu. Am fost acolo. Cel mai nasol. Îți face casa acolo? Ce? Îți face casa acolo? Nu. Da, de ce nu ești nebună? O să închidem live-ul, nu acum când o să fac level 8, ok? Da. Deja e 9 minute cât am filmat. Hai să închidem. Nu acum. Stai așa. Ce mă scoți? Uite, mai un pic am level 8. Așteaptă, mai un pic. Și am level 8. Hai, mai rapid. Mai trebuie 2 fieri cât am level 8. Așa. Ce? Ai revenit? Te-ai revenit? Nu, mi-am revenit. Ți-ai revenit? Da.
Să nu mai vorbești pe nas. Blaștină, nu blaștină. Așa. Gata, în sfârșit am level 8. Stai să-mi craftez ăsta și gata. Da. O să încheiem episodul ăsta aici. Sper că v-a plăcut. Like. Eu eram Andrei MTA. Ea era Pisica Miau Miau. Și noi ne vedem data viitoare. Pa!